Mamă, tati, unde ești aici? Unde am ajuns, tati? Mamă, sunt desumflate toate astea, tati. Wow, ce dăbile au ăștia aici, tati. Am ajuns prea devreme. Baba biba. Ce-a pus mami aici? S-a pus brățărică? Mama are și Sara brățărică. Și acum este rândul lui tăticuț. Nu. Bravo! Aici, că ți intrăm cu ea. Uite, ești tu. Ia uite. Să putem să intrăm mai zabile. Așa e, uita, mă, nu cumva să nu fie perfect. Un Flata Nation. Tati! Eu pot să stau sus? Pregătește. Da, tu stai la... Tu stai sus la lojă. Să ne privești cum ne distrăm. Da, astea sunt reguli de joacă aici, regulile. Ca să nu ne lovim. Hai că vedem noi ce și cum. Drinks and snacks. Ce faci, iubita mea? Ești fericită că te-am adus la Inflata Nation? Da. Tati, tu văd că ești cam plictisă de Inflata Nation. Sunt curios când se umflă astea. Tăticuț! Ce fă, mă, tati, acolo, mă? Așa să urcă scările, mă, tati? Chiar așa? Hai, sus, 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 repede, tati! Ia uite câte scăunele aici! Numai pentru tine, tati! Mamă, ce colorat e! Bravo, tati! Hai să vedem și noi cum umflă saltelele și toate astea aici. Cam așa arată când e totul desumflat. Da. Umfle, mă. Ia fi atent aici, tată. Mamă, tătic, s-au umflat astea, tati. Ia uite și tu ce frumos au făcut, imediat. Da, cam rapid, nu mă așteptam să le umfle așa de repede. Bagă turbosuflantele alea, imediat se umflă totul. Wow! Ce crezi? În 5 minute s-a făcut aici full. Full! Tati, ce se întâmplă aici, mă, tati? Merge și tăticul meu, acolo jos, acolo ai voie. Mamă, deja sunt copii mici acolo. Mamă, tati! Wow! Bravo, tati! Hai cu Sara! Bravo, tati!
Bravo! Bravo, tati! Tot sus pe oameni! Uitați acolo pe oameni! Hai, tati! Sus! Gata, tati? O? Ce-ai zis? Pa? Păc! Așa, tati. Ia uite pe Sara. Ia uite pe Sara, tati. Cade! Opa! Bravo, tati! Alexia, zi pa la parc. Pa, parcule. Ne mai vedem. Pa copii. Pa, copii. Pa copii, așa, mame. Pa, copii.